Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Iată-ne ajunși din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură cu previziuni generale pentru anul următor, pentru anul 2025. Și trebuie să vă spun că lectura voastră este un pic mai specială. De ce? Pentru că anul 2025 este un an cu vibrație nouă. Iar în tarot, numărul 9 din toate arcanele majore îl ocupă Pusnicul, care este cartea care vă și reprezintă pe voi, Zodia Fecioară. Este un an care pentru voi va avea o conotație de 2 ori mai importantă decât toate celelalte zodii. Și voi sunteți, aș putea să zic, ultima zodie din primele 6 zodii care veți reuși să redeveniți voi, dar cu o variantă mult îmbunătățită. Ce ne spune acest arcan major, Pusnicul? Ne vorbește foarte mult de dorința de a te îndepărta, de toate acele lucruri negative, de toate acele lucruri care poate ți-au făcut rău. Ne vorbește foarte mult de acea înclinație spre cunoaștere, spre a studia mai mult. Ne vorbește de asemenea de acea introspecție pe care fiecare de multe ori o facem cu noi înșine și cu viața noastră, acea lumină de care de multe ori avem nevoie în situații și în perioade dificile din viața noastră, când facem apel la experiențele trecutului pentru a ne da seama și mai bine cam cum ar trebui să procedăm. Pentru că, uite, am procedat așa și s-a întâmplat așa. Dar, de fapt, astea sunt experiențele vieții. La voi va avea o conotație de 2 ori mai mare acest an. De ce? Pentru că este un an de bilanț, se încheie un ciclu de 9 ani și oarecum este un an în care trebuie să ne pregătim atât viața cât și terenul, da? Pentru următorul an, care va fi 2026, va fi un an cu vibrație 1, un an de noi începuturi, de noi obiective, de noi experiențe. Un nou ciclu de ani care va începe. Acum, cum bine v-am spus, voi în tarot aveți arcanul major Pusnicul, care ne vorbește fix de aceleași lucruri de care v-am povestit și înainte. Și cum bine vedem aici, acest bătrân cu acest felinar care dă lumină și ținând cont de caracteristicile zodiei voastre, și anume faptul că sunteți foarte atenți la detalii, aveți o etică, nu vă place să greșiți, nu vă place ca alții să greșească, aveți o atenție foarte mărită la lucruri și în general vă place să studiați, vă place să învățați. Considerați că studiul și deprinderile importante pe care le puteți învăța de-a lungul vieții sunt foarte importante. Sunteți într-un an în care veți ști exact ce să eliminați din viața voastră, ceea ce nu vă mai folosește. Puteți să vă dedicați poate foarte mult timp în ceva care vă preocupă, în ceva care pentru voi este important. Cred că ar veni o avertizare cu această dublă energie a Pusnicului. Aș spune că trebuie să aveți un pic de grijă de-a lungul acestui an de a nu vă complica viața mai mult decât trebuie, pentru că vă cam stă în caracter. Cumva, adică dacă aveți ceva de făcut și l-ați luat la purecat și l-ați analizat și l-ați luat în detaliu și ați văzut că e ok, nu întârziați mai mult, pentru că cu cât asta arată o lipsă de încredere în voi, în primul rând. Asta vă poate aduce întârzieri, da? În planurile, în situațiile pe care voi vreți să le rezolvați. Și, de asemenea,
se pare că voi, în anul acesta, voi oricum sunteți atenți la propriul corp și la ce mâncați și unii dintre voi chiar sunteți un pic ipohondri, așa aveți senzația că sunteți bolnavi de câte o boală, dar care nu există. În acest an, într-adevăr, atenția voastră va fi foarte mult la puterea a doua, aș spune, vis-a-vis de sănătatea voastră, lucru care nu este nimic rău, da, nimic rău, dar știți cum e, tot ce se duce la extrem nu e sănătos. Acum, mai am ceva să vă spun. Dragilor, acești doi arcani, numărul 9 cu numărul 9, prin reducere pitagorică, de fapt printr-o însumare, ne va da un 18. Ia uitați care arcan major vă va sprijini, își va aduce aportul energetic pentru voi de-a lungul lui 2025. Avem Luna. Luna care vine cu, cum să spun eu, cred că vine să vă ajute într-un fel. Vor aduce posibil schimbări foarte bruște în viața voastră. Dar schimbări bruște în ce sens? În sensul în care să te facă să nu mai ai acea nesiguranță. Pentru că Luna este patronată de semnul peștilor. Iar semnul peștilor vine cu foarte multă răbdare, cu foarte multă empatie. Probabil că este un aspect din viața ta la care probabil trebuie să lucrezi. Nu pentru că poate ți-ar lipsi, dar poate că acolo undeva mai există anumite carențe, anumite lipsuri. Și pentru că intrăm într-un an 2025, un an de bilanț, un an de tras concluzii, de tras linie, dar am avut un 2024, un an cu vibrații 8, unde lucruri au cam ieșit la suprafață, dar tot ce a fost ascuns sub preș a ieșit la suprafață și acum este momentul să tragem o concluzie, să tragem o linie și să vedem cu ce rămânem. Arcanul major Luna și cu energia peștilor, aș spune că vine cu, așa cum v-am mai spus, cu foarte multă răbdare, cu foarte multă vindecare, dar o vindecare care vine cu ajutorul sentimentelor, cu ajutorul dragostei. Cumva, poate ar trebui să deprindeți că ceea ce nu știți de multe ori sau ceea ce nu apare foarte clar, asta nu înseamnă că este ceva neapărat rău. Dar pentru că voi sunteți foarte, foarte detailiști. Sunteți zodia cea mai detailistă din tot zodiacul. Sunteți acei care pleacă de la acel bob de nisip pentru a descoperi, pentru a ști. Și probabil că această energie, această vibrație a lunii vă poate ajuta să încercați un pic să nu mai fiți atât de fixiști, posibil. Da? Pentru că și asta, eu v-am mai spus, nu există o zodie perfectă. Nu există. Fiecare zodie are chestiile, calitățile și lucrurile ei pro și contra. Da? Și faptul că sunteți fixiști și faptul că de multe ori foarte greu lăsați de la voi, tocmai pentru că înmagazinați într-adevăr foarte multă informație, adică nu e vorba că n-ați ști ce vorbiți, dar câteodată e bine să lăsați, cum să spun eu, lucrurile care, chiar dacă vi se par neclare, da? Sunt momente în viață în care poate că e mai bine să nu știm chiar tot. Da? Iar energia peștilor vine cu foarte multă înțelepciune, cu foarte multă empatie, cu, cum să spun eu, de multe ori avem nevoie și de visare. Avem nevoie și sunt lucruri pe care chiar nu, ar fi mai bine să nu le știm. Bun, dragii mei, haideți să vedem ce spune tarotul, ce ne spune roata astrologică pentru voi, dragilor.
din Fecioară pentru 2025. Haideți să vedem. Ce scuze pentru voce, se pare că vorbitul, aerul rece de afară nu prea fac casă bună, ca să zic așa. Haideți să vedem, sper să reușesc măcar să termin cu întreg zodiacul și să-mi iau pauză de voce, ca să, oricum eu tratez, mă sper să nu mi-a de tot. Bun, și avem prima casă sau luna lui ianuarie, a doua casă, a treia, a patra, a cincea, a șasea, a șaptea, a opta, a noua, a zecea, a 11-a și a 12-a. Și de asemenea vom scoate surpriza anului. Care va fi surpriza anului pentru dragii mei din Fecioară? Haideți să vedem, o vom pune aici. Și un mesaj general pentru voi, dragilor din Fecioară, pentru anul 2025. Bun, le vom lăsa aici. Și haideți să începem cu începutul. Luna lui ianuarie sau casa 1, care ne vorbește despre personalitatea ta, despre cum te arăți tu lumii sau cum te percepe lumea pe tine. Și avem judecata. Dragilor, nici nu se putea altfel. Judecata ne vorbește tare mult de schimbări pozitive și necesare în același timp, care vin în viața voastră. Lumea vă va percepe ca acel personaj care răspunde atunci când este chemat, posibil chiar să primiți vreun apel telefonic unde să vi se ceară poate sprijinul, ajutorul, dar sau poate să vi se ceară chiar reîmpăcarea cu o anumită persoană, sau pur și simplu luna lui ianuarie pentru voi va fi una de introspecție profundă în care voi vă veți reîmpăca cu voi înșivă. Iar asta nu poate să fie decât un lucru minunat. Ne vorbește de asemenea despre posibil o reușită foarte bună într-o anumită problemă legală sau și de justiție, sau poate pur și simplu în luna lui ianuarie veți învăța o lecție foarte importantă pentru voi. Luna februarie sau casa a doua, care ne vorbește despre finanțele voastre, despre posesiunile voastre, vine cu un 7 de cupe. Un 7 de cupe pe care eu aș spune la care ar trebui să aveți grijă, mai ales pentru că e vorba de bani. O ofertă foarte tentantă care ajunge la voi. Îmi cer scuze. O ofertă foarte tentantă care ajunge la voi și la care voi va trebui să fiți foarte atenți și să-i acordați atenția cuvenită, pentru că poate să vină înveșmântat așa foarte poleit, foarte frumos, foarte atrăgător, dar există șanse de 50-50, jumate-jumate, să fie o ofertă serioasă sau nu. Și pentru că a căzut pe casa banilor, eu una cel puțin v-aș recomanda, cărțile o fac, de fapt nu eu, să acordați mai multă atenție acestei oferte tentante. Cum de asemenea, pentru că poate fi înșelătoare sau poate fi falsă. Nu este o lună lui februarie, nu va fi o lună foarte bună pentru a face investiții, pentru a investi bani în ceva anume. Mergem mai departe. Casa a treia sau luna lui martie, avem un 6 de spade. Casa a treia ne vorbește tare mult de potențialul tău sau de călătoriile foarte scurte. Se pare că luna lui martie va fi o lună în care e posibil într-adevăr să faceți niște drumuri scurte, poate în rezolvarea unor, cum să spun eu, unor situații chiar amoroase, poate să fie, da? Legate poate de o călătorie scurtă pentru, nu știu, dacă aveți ceva probleme în acea perioadă în relație, pentru a reînvia un pic relația, sau poate aveți o dragoste la distanță și atunci luna lui martie va fi o lună prielnică, se pare, pentru a face acest drum scurt.
Dacă vorbim de viața profesională, e posibil să faceți o călătorie sau jobul vostru să fie unul care să fie legat de călătorii în general, da, nu știu, pentru cei care sunteți poate șoferi, un transportul în comun, indiferent de ce transport vorbim, sau dacă vorbim de o situație financiară, e posibil să cam faci drumuri pentru a rezolva o situație care ține de finanțe. Casa a patra sau luna lui aprilie, avem un 5 de cupe. Casa a patra ne vorbește tare mult de familie. De familie sau de casă. Casă ca și clădire. Nu știu dacă veți avea, trebuie să vă spun, nu am cum să nu o fac, nu luați literă de lege, pentru că tarotul nu obligă și nu condamnă. Tarotul decât expune. Ceea ce face fiecare depinde de el însuși. E posibil să existe o pierdere la nivel de familie, dar nu familia pe care ați format-o voi, familia voastră de sânge, mamă, tată, frați, surori. Da? Deci nu vorbim de cei care au format ei propria lor familie, ca să ne înțelegem. Ori va fi o pierdere, ori va fi o decepție pe care o veți avea, poate din cauza relației cu familiari cu care aveți legături de sânge, sau eu aș mai spune cu acest aș mai spune, fiind legat și de casă, ca și clădire, ca și cămin, posibil să nu se poată rezolva o anumită situație legată de casă. Da? Casa fizică. Da? Nu știu, poate o renovare, poate o cumpărare, poate, nu știu, ceva care nu va ieși așa cum v-ați fi dorit voi. Ceva nu va ieși tare bine. Și asta probabil a unei situații care ține de ceva timp din trecutul vostru. Mergem mai departe. Luna mai sau casa 5-a. Ce te face pe tine mândru? Sau ce te face pe tine să te simți special? Avem nebunul. Cred că ce vă face pe voi speciali este faptul că sunteți mereu pregătiți. Sunteți mereu pregătiți pentru noi începuturi, pentru noi experiențe. Vă luați întotdeauna acele riscuri pe care le studiați. Totuși, în luna lui mai veți vrea să începeți ceva nou, nu-mi dau seama pe ce plan, da? Pentru că e vorba strict de ce te face pe tine special, ca și zodie. Și se pare că vei încerca marea cu degetul, să începi o nouă experiență, să începi ceva nou, cumva fără să mai pui foarte mult accent pe toate riscurile. Știu că sună un pic ciudat. E posibil ca unii dintre voi să luați decizia să vă mutați într-un loc departe de locul în care vă aflați în acest moment. Și va fi o schimbare mare. Va fi o schimbare mare care va implica și niște riscuri care va trebui să vi le asumați, sau niște compromisuri destul de mari, dar pe care se pare că veți fi dispuși să le luați. Chiar dacă avem aici pe casa 6-a, care ne vorbește de muncă, de sănătate, de forma voastră fizică, avem un nou de spade, un nou de spade care îmi vorbește de un pic de teamă, un pic de frică. Aș spune că ar trebui să fiți un pic atenți în luna lui iunie, să fiți un pic atenți pe partea asta, nu știu, a mâinilor, în general, partea brațelor, mâini, palmă, braț, și cu aparatul respirator, dacă vorbim de sănătate. Pentru că veți avea posibil o scădere
imunității din cauza unor situații foarte stresante. Dar știm foarte bine că atunci când suntem foarte stresați, apare un dezechilibru la nivel hormonal. Iar asta nu va face decât să ne facă rău și pe interior din punct de vedere al sănătății. Ce ar mai fi de spus, pentru că vorbim de casa muncii, va fi ceva legat de viața voastră profesională care vă va da bătăi de cap. Nu știu, poate va fi o așteptare destul de dificilă. Și unde voi chiar trebuie să realizați faptul că trebuie să fiți sănătoși din toate punctele de vedere, atât emoțional cât și fizic. Pentru că totuși situația se va rezolva, nu este ceva ce nu se va rezolva. Da? Unii, dar este pe casa muncii, deci nu pot vorbi de alte aspecte. Mergem mai departe. Casa a șaptea care vorbește de perechea ta, de acea persoană cu care tu la rândul tău poate ai construit o relație, ai construit o familie, sau de relațiile tale cu prietenii, cu persoane apropiate sau chiar și cu dușmanii tăi declarați. Și avem Marele Preot. Avem Marele Preot care, ce-mi spune, mai ales că avem deja perioada de vară, perioada lui iulie, Marele Preot îmi vorbește tare mult de corectitudine. Unii dintre voi chiar se pot căsători, da? Cu perechea lor. Alții pot găsi o soluție cu ajutorul unei persoane care e în măsură să dea un sfat bun. Da? Alții pot face o negociere mai bună pe planul ăsta profesional. Alții, dacă ceva probleme apar pe plan financiar, cumva se pare că vei consulta un specialist în domeniu pentru a obține cele mai bune răspunsuri sau cele mai bune rezolvări. De asemenea, dacă vorbim de relație în sine, relația celor care sunteți deja într-o pereche, care aveți deja o familie, se pare că va fi una destul de stabilă, va fi așa o iubire foarte tradiționalistă și cumva se pare că unii dintre voi ori vă pregătiți pentru o naștere, pentru un botez sau chiar pentru o adopție. Mie nu mi-a părut. Această carte cel puțin nu-mi spune că în iulie, domne, careva se va divorța. Nu. Iar cei singurei, aș spune că dacă până în această lună iulie nu apare nimic la orizont, se pare că în sfârșit e posibilă o nouă legătură, dar care va fi bazată pe principii tradiționaliste, pe principii tradiționale. Mergem mai departe, luna lui August sau casa a 8-a, care ne vorbește de transformare, ne vorbește de situații care aduc transformări bruște în viața voastră, ne vorbește despre karmă, ne vorbește despre relația cu cineva special. Și avem un rege de monede. Un rege de monede care vine cu, aș putea să zic, o persoană o zodie de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară sau Capricorn, care vine cumva să te ghideze și care are ceva legătură cu banii, cu situația financiară. Vine cumva să te ajute poate să ai o stabilitate economică sau să închei într-un mod fericit o anumită problemă. Da? Este cineva care te poate ajuta să obții poate un nou loc de muncă sau un beneficiu, da? Relaționat așa cu viața asta profesională. Dacă nu vorbim neapărat de această persoană, putem vorbi de luna lui August ca de o lună în care cred că transformarea cea mai mare ar avea loc pe plan profesional. De ce? Pentru că această carte anunță o perioadă de extindere. O perioadă de extindere care vine în urma muncii pe care tu ai depus-o. Și unde tu îți vei da seama că trebuie să-ți asumi decât riscurile necesare și nimic mai mult,
și să fii calculat. Da? Mergem mai departe. Luna lui septembrie sau casa nouă care vine cu curiozitate, care vine cu răspunsuri pe care tu le cauți, care vine cu călătoriile lungi, da? Sau cu vacanțele lungi. Se pare că pentru voi, dragilor, avem o regină de spade, o regină de spade care vine cu... Aș zice că pe partea asta călătorilor lungi, nu știu eu cât de lungi vor fi, mai ales pe partea asta a vacanțelor. Ce pot să vă spun este că ori aveți în viața voastră pe cineva care este foarte hotărât, o persoană foarte hotărâtă care, cum spune, așa trebuie să se facă și care e foarte rece, e foarte reținută, care nu se deschide foarte ușor și care, mai ales pe casa asta a noua, te va ajuta să găsești totuși anumite răspunsuri la anumite întrebări care te vor frământa, sau ar mai putea să fie situația în care să ai poate vreun șef mai inflexibil așa, mai inflexibil, destul de puternic, care cu care va trebui să fii un pic mai atentă și să nu ai un comportament exagerat, indiferent că îți convine sau nu. Da? Dar aici intuiția îmi spune că există cineva care te va ajuta să găsești un răspuns. Chiar dacă modalitatea probabil în care o va face nu va fi una tocmai pe placul tău, dar vei afla niște răspunsuri importante în luna lui septembrie. Luna lui octombrie sau casa 10-a care vine cu reușitele tale. Care vor fi reușitele tale în 2025? Da? Sau care sunt oportunitățile care te pot ajuta să obții ceea ce tu îți dorești? Și avem un doi de bâte. Un doi de bâte care îmi vorbește de o anumită situație familiară care te va pune un pic, îți va ridica așa un pic de semne de întrebare. De ce? Pentru că nu e numai o singură persoană implicată, sunt mai multe persoane implicate în această situație și fiind pe casa a 10-a, se pare că cea mai mare reușită a ta este aceea că cumva vei reuși să iei o decizie și să ieși cumva din această situație. Da? Desigur, această carte îmi vorbește de călătorii. Nu știu, îmi dă senzația că luna lui octombrie, pentru voi, dragilor, mai ales că vorbim de reușitele tale, eu aș spune că vei schimba locul. Vei fi tentat să ieși din zona ta de confort, să nu te mai uiți în urmă și să încerci către alte zări, că e poate profesional, că e poate din cauza familiei, dar cumva parcă îți vine să zici, știi, nu mă mai încălzește cu nimic, că am tot ce-mi trebuie, că nu-mi lipsește nimic în sensul ăsta material, dacă eu nu mă simt bine în respectivul loc. Știți că era o vorbă care spunea: acasă nu e neapărat locul unde mănânci și dormi. Acasă e acel loc în care tu te simți împlinit, în care tu te simți iubit, în care tu te simți liniștit. Mergem mai departe, luna 11-a, da, luna lui noiembrie sau casa 11, care ne vorbește despre lucruri care te pot lua prin surprindere, de norocul tău, de partea ta norocoasă. Și avem un cavaler de spade, dragilor. Trebuie să vă spun că se pare că norocul vi-l cam faceți singurei cu acest cavaler de spade. De ce? Pentru că cavalerul de spade îmi vorbește foarte mult
de gândirea aia către înainte. Ne vorbește foarte mult de planuri bine gândite, de strategii bine gândite. Și se pare că norocul tău stă tocmai în capacitatea ta de a filtra informațiile și de a te planifica de fiecare dată. Și nu va face rabat de la acest lucru nici luna lui noiembrie cu acest cavaler de spade care vine cu un plan foarte bine gândit vis-a-vis poate de un nou job sau de nouă afacere proprie sau în general de concretizarea a ceva material. Da? De ceva care să-ți aducă bănuți neașteptați și de acel îndemn de, indiferent că vorbim de o afacere proprie, indiferent de ce vorbim, mai ales pe plan profesional, se pare că totul trebuie să fie făcut corect și nu încercați să mergeți pe poteci scurte, pentru că de multe ori, știți cum e ca la șoferi, drumul cel mai scurt e ăla care îl cunoști cel mai bine. Mergem mai departe, casa 12-a sau luna lui decembrie, care ne vorbește despre ce anume poate veni în viața ta și unde tu nu poți vedea clar situațiile. De ce? Pentru că e, ca să zic așa, partea ascunsă a lucrurilor, unde noi nu avem putere. Puterea cumva o are o forță supremă mai presus de noi, care cumva face mișcările. Și avem un cavaler de monede. Dragilor, trebuie să vă spun că luna lui decembrie pentru voi va fi o lună în care, dacă ai foarte multă răbdare, cu siguranță va veni momentul în care lucrurile vor fi onorate. Anumite compromisuri vor fi onorate și vine cu un sfat. Și nu mă miră că vine cu acest sfat. Această carte. Este un cavaler, este cel mai lent cavaler. Este un cavaler care vă reprezintă foarte bine pe voi și nu e niciun fel de minciună. Uite, vă arăt. Am aici simbolul vostru și care ne spune cam în felul următor, că poate dacă lucrurile cumva nu se mișcă cum voi v-ați dori, încercați să fiți un pic mai atenți, să nu fie cumva din cauza încăpățânării voastre și a ideii că trebuie făcut lucrurile decât ca voi. N-am ce să fac. Știu că poate lucrul ăsta nu convine, dar asta îmi spune această carte. Da? Lucrurile într-adevăr vor merge lent, vor merge sigur, se cere și acest lucru. Da? Și tocmai din această cauză probabil că aveți și acest arcan major al lunii care cumva lasă lucrurile care chiar poate dacă nu le cunoști îndeajuns, nu știu, să încerci cumva să dezvolți acea parte feminină a zodiei de apă, a peștilor, da? Care primesc lucrurile așa cum vin. Da? Și nu încearcă să se impună neapărat. Pentru că sunt momente în viață în care într-adevăr trebuie să ne impunem punctul de vedere, mai ales dacă avem și argumente solide, dar sunt totuși momente în viață în care trebuie să știm când să lăsăm de la noi. Acum, care este surpriza pentru voi, dragilor? Și avem numărul 5, care ce ne spune? Vei decide pentru tine însuți, vei lua o decizie importantă care te va privi strict pe tine. Va fi legat strict de tine. Poate să fie o dată de 5, poate să fie luna a 5-a. Iar pentru cei care urmăriți, în momentul în care urmăriți această lectură, fiți atenți în 5 zile sau în 5 săptămâni. Ce poate fi legat de o decizie care să te includă strict pe tine?
Și al doilea mesaj, avem cifra 4 și ce să vezi, avem semnul peștilor, dragilor. La fel ca și arcanul major care vă va ghida un pic de-a lungul lui 2025, care ne vorbește de, deci am un scufundător, dar de fapt care ne spune în felul următor: observă-l totul de la punctul 0, ia-o cumva de la început, examinează-te mai bine pe tine însuți, explorează-te pe tine însuți, cumva dorește-ți să te cunoști tu pe tine mult mai bine. Desconectează-te de toate gândurile negre, de toate gândurile întunecate și în felul ăsta vei descoperi subliminalul. Este un îndemn, așa cum bine v-am spus, chiar și cu arcanul major Luna, este un îndemn de a scoate la iveală cea mai bună versiune a voastră. Este momentul oportun să o faceți de-a lungul lui 2025 și în felul ăsta să fiți pregătiți pentru următorul set de 9 ani care va începe în 2026. Știți cum e? Cum ne așternem, așa vom dormi. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc pentru sprijin și, desigur, vă aștept la o nouă lectură. Până atunci, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, mai ales cei care nu v-ați abonat, vă invit cu mare drag să o faceți. Nu uitați de like-uri, de lăsat comentarii, de distribuit și în felul ăsta aceste lecturi pot ajunge la cât mai multe persoane care într-o măsură mai mică sau mai mare poate își vor găsi răspunsurile pe care le caută. Eu oricum vă mulțumesc tuturor, iar până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!